Salutare băieți și bine v-am găsit la un nou episod. Ne vom juca FNAF 2. Nu o să mai postez clipul așa de așa cum postam eu mai înainte sau mai, să zic eu, acum câteva luni sau ani, dar sper să apreciați. Nu uitați, dacă vă place, apăsați butonajul de like, voi face un super like cu FNAF, deci sper să vă placă și cine e nou, dacă îi place extrem de mult ce fac eu aici, să se aboneze. Sper să vă abonați, că vreau să facem 100.000 de abonați. Sper, Doamne ajută. Nu uitați, dacă vă place, dacă vreți, da, sper să vă placă clipul. Și hai să conectăm cu noaptea 5-a. Sper să câștig. Am chinuit foarte mult. Bun. Hai să vedem. Se încarcă. Bun, am intrat aici. Acum, nu știu, nu prea știu să zic, să dau un pic media mai tare, ca să aud și pe unii care sunt în vent. Am prins de lanterna, acum am mengale deja aici, oricum nu contează, tot ce contează e music box-ul. A venit Foxy, s-a mișcat și balonul, voi se vede. Să dau un pic lanterna, se simte mereu asta, bun. Foxy aici, trebuie să dăm cu lanterna în față, după aia ne punem tableta. Dăm așa, după aia punem tableta. Bolumba ăsta e cu minte, n-am chef de tine acum. Vreau să văd dacă ești un vent, asta mi punești. Vent, deci e bine. Foxy, pleacă odată. Răule. Învârte muzicuța. Aoleu. A plecat. Trebuie consumăm atât de multă lanternă, dar când vine Foxy. Foxy e problemă. Bun, voi. A venit și Foxy. Hai, zic că pleci. A plecat? A plecat. Bun, Foxy, tu stai acolo, n-ai tu treaba aici. Nu-i treaba ta. Aoleu, nu am baterie. Este că consumat o baterie și nu e prea bine. Bun, Foxy. Stai. A plecat, dar e Bonnie. Repede, masca. Să vedem cine e în vent. Aici și e Creepy-Toicica. Vedem noi cine este aici. E Foxy cu ăsta, Wither Bonnie. Masca. Era să zic musca. Foxy acolo, oricum. E mega, l aud. Dacă nu mă credeți, uitați. Mă juca și un Custom Night. Dacă avem timp, nu știu. Eu promit că ne vom juca Custom Night. Foxy. Cred că să plece, că să pleacă. Aleu, repede cum mi zic box-ul. Oh, nu, pape, du-mă. Stai așa. Nu știu. M-a prins papet. N-am avut de mult de music box. Hai, mai încercăm o dată. Stai, ce avem aici? Suntem Foxy. Da. What? Deci. Ne arată pe unde să mergi. Go. Și ce le fac aici? What? Get you ready. Go. Am înțeles ce trebuie să fac. Vin la copiii ăștia și... What? Ia, e tu purple guy acolo. Go. Acum striști. Oh my. Ok. Așa m-am speriat. Hai să facem. Jovios. Hai, se poate să strângi. Se poate să strânge vreo 150 de like-uri.
Bun, nu controlat, l-am terminat din prima. Bun. E Foxy. Gata, e bun. Verificam acolo la lumină că nu mai pot să vorbesc în telefon. Ia pleacă, nesimțitule. Bolomboi, de ce tu? De ce? Stă-te și tu acolo frumos. Vii și mie. De ce te-ai mișcat? Hello și ție. Ha, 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 man, nu suport când vine. Nu suport când râde. Ha, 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 ha. Nu. Te-ngură! Zice că va veni Foxy pe mine. Foxy vine chiar dacă spune. Ăsta râde de tine, nu mai suport, nu mai suport, nu mai suport. Trebuie mai mult. M-a prins Foxy. Nu contează dacă îi pui masca, Puppet, Foxy, tot te prind. Iarăși minigame de ăsta, acum ăsta îl știu, n-am mai dat. Mă duc după Puppet. Bun, ce vrea să facă? Ok, face uf. Posibil. Mi-am schimbat numele canalului de YouTube, deci da. Ok. Și unde vreau să mă duce? Bă, Puppet ăsta, bă, mă duce, zici. Bă, unde mă duce pe scăriașul ăsta? Efectiv. Ia. Un cadou. What? Ce se întâmplă? What? Da. Credeam că nu jumpscare iarăși. Dacă era Puppet, era mai rău. Speram rău de tot. Trei bune plecat. Stați un pic. Gata? O voi. Știi că nu mai prea vorbesc, trebuie să mă concentrez aici cu toți animatronicii ăștia. Nebunați și besmetici. Aveți un link în descriere cu contul meu de TikTok. Dacă vă place ce fac eu, fac niște chestii destul de tare, mi se pare mie. Dați acolo un follow dacă vă place, dacă vreți. Sper să dați follow ca niște abonați buni și cine e nou să se aboneze dacă vrea. Nu, Puppet. Puppet. Am uitat efectiv de Fox. Frate, am aprins lanterna și îl direct Foxy. Bă, cum să vină Foxy? Acum iarăși îmi dă minigame. Uite. O să se băgăiască de îmi dau prăjitură, eu sunt prăjitile să le dau prăjitură, lasă și ăsta plânge. Aoleu, acum o să se băgăiască. A venit un purple guy. Ia. What? Trebuie să se enerveze încă. Ok. Ce-a fost asta? Mi-a scăpat telefonul din mână. Eu vedem de box-ul.
Nu mă suport pe Balloon Boy, efectiv. Hai, aștept aici să vină Foxy, dar uite că nu vrea să vină, fiindcă e nesimțit. Muzică! Hai la Maxi. Hai tu trebuie să pleci. Ha, pleacă. Vai de mine, nu mai suport. Nu mă, Foxy, te rog, pleacă. Hai să-mi consum lanterna. Ai plecat. Se mulțumesc. Hai, Balloon Boy. Ești fac? Trebuie să mă duci foarte repede. Mă. Bine. Devine deja să fie greu. Cine? E uite bun. Bun. Hai, pleacă. Mamă, Foxy, ești nesimțit? E tot ce. Ok, boys, să vă zic ceva. Încerc să trec din noaptea 5-a. Fac orice. Atât. Hai, se poate să trec, se poate. Pot să trec. Member cu Fox a venit amândoi. Dați-mi mic. Gata. Bă, tu ai Freddy. Ok. Dacă mă prinde ursul ăla mare și gras. Exact cum așteptam. Hai că încerc să pun clipul pe pauză, că nu pot să vorbesc când fac o noapte de asta foarte grea. Mama, mai ales că îmi veni minigame-urile astea care nu le suport. Copile iau un cadou și tu, copile iau un cadou. Gata. Bă, bune, mai trebuie să le dau un cadou. Să le pun eu moștile. Ăsta e Bonnie. Ai Chica. Hai mai repede. Ăsta e Foxy. Și ăsta e Fred. Ok. M-am văzut la Fred. Hai, pun clipul pe pauză. Bun, băieți, m-am întors acum. Mamă, cât m-am chinuit să trec o oră și ceva. Da, nu mă las bătut, dar hai să jucăm un Custom Night. Băgeți și noaptea 6, noaptea 5, atât mai rămâne noaptea 5, dar de fapt ai de până. Hai să jucăm un Custom Night și să jucăm
un challenge un pic ușor. Foxy mi se pare destul de greu. Cupcake challenge. Bă, aș vrea să-l fac toți de 5. E greu și cu Golden Freddy să spui masca neapărat. Altfel te prinde. Bun. Bun. Bun, deci ca să mișcă. A plecat. Încă. Și Foxy. Nu-i Toy Freddy. Masca. Toy Freddy tocmai acolo. Îl au și ție. Aoleu, Toy Freddy începe să vină. Aproape. Urs. Gras. Masca. Cupcake, cele mi se pare un challenge destul de greu, mai ales este cu muzicul ăsta. Ți arăt acolo noaptea 7. O să mă aprindă, mamă ce mă spune. Să nu? Să bla bla. Eu vreau să trec din Cupcake Challenge. Neapărat, vreau să trec de Cupcake Challenge. Bă, cum? Bă, de 5. Hai să fim serios, de 5. Hai, Cupcake Challenge acum. Uite, Fazbear, Golden Freddy tot de 20. Hai. Mai toți de 1. Easy challenge. Mi-a apreciat unul clipul de pe TikTok. Îți mulțumesc. L-ați văzut pe Golden Freddy să-mi spui masca. Dacă spui tableta și vine încoace, să apare să te prinde. Aoleu, Wither Freddy. Amice de cu... O să mă prindă. Bă, când te prinde, zici că zice, what the fuck? Am o Wither Freddy, pe bune. Sau Freddy, mă rog. Ha. 3. Cupcake Challenge. Bun, voi încerca să trec, dacă nu pot, nu știu, episodul ăsta durează 30 de minute, dacă nu pot în episodul de azi, în episodul următor, hai să vedem. Papa Golden. Ce faci la Golden Freddy? Scrieți-mi acum în comentarii ce... dai cu lanterna în față. Antrenul de la... E Toy Freddy. Bă, de asta mă întrebam eu. Toy Freddy mai încoace. Știam că vii tu, grasule. Gras. Că a venit și Foxy. A trebuit să pleci, Foxy. Aici. Am vii băiat bun și tu. Măcar. Plecat? Am plecat. Doamne, o răsfățică! O să mă prind la garantez. Sau nu? Sau ba da. Păi dar de unde mă... Mi-am pus masca la timp. Mi-am pus masca la timp. Scrieți-mi în comentarii, doamne, mi-am pus masca la timp. Ori nu mi-am pus masca la timp. Trebuie, n-are.
Ha, că fac, trebuie să fac, hai că reușesc. Trebuie să reușesc. Na, nu se dezbărce la nici cupcake. Asta e așa că mai este un challenge care se numește Easy Challenge. Și toți de 1, în afară de Puppet. Cele cu muzicuța. Vedeți? Oh, leu. Mangle. Nu mai suport. Deci, că... Toi Freddy. What? Ce s-a întâmplat? Bine. Cum a prins ai banii? Ok, se pare că ăștia. Ați dat pe Easy Challenge că e de mult căutat. Dați băieți, Easy Challenge, dăm ready și hai zi că va fi ușor. Trebuie să fie ușor. Easy Challenge se numește, chiar așa se numește. Challenge-ul, provocarea ușoară, în română. N-am grijă la Music Box. Dacă tot se numește, cum să zicem, challenge-ul ușor, nu contează, trebuie să spui masca. Trebuie să spui masca repede, rău, că nu poate să vină Golden Freddy. Ce credeți, că nu poate să vină Golden Freddy? Fuck! Mă prinde Puppet. Deci Puppet. Mamă, sunt inima din piept. Asta e inima din piept. Da, mi-aș fi Easy Challenge. Am intrat. Azi nu o să mai vorbesc pentru că vreau să trec. Bine? Hai.
Ce mă vrei și tu? Băieți, îmi pare rău, voi face în episodul următor Easy Challenge, Capric Challenge, dar sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă, dacă îți place TikTok-ul, dați și voi un fel la indomiters.luca, îl arăt acum. Uitați-ți în contul meu de TikTok, cine vrea să urmărească, să mă urmărească. Am făcut foarte multe videoclipuri. Uitați. Ne vedem data viitoare. Pa, pa.